Salutare! Suntem aici pe un litoral spaniol, în Marbella, unde sunt foarte mulți turiști români ca și mine. Mulți puțini, ideea este că ne-am cunoscut astăzi cu Ionela Ieremia și aș vrea să o întreb care este cel mai frumos loc din Spania. Cel mai frumos loc din Spania e Marbella. De ce? Pentru că e microclimă. Dacă plouă dimineață, la 8, la 12 e soare, poți să faci plajă, poți să te îmbraci comod, poți să vii în pantaloni scurți, poți să vii cu palton, poți să vii cu geacă, nimeni nu se uită urât la tine. Oamenii sunt foarte primitori, sunt prietenoși. Ce aș putea să zic? Locuiesc în Spania de 20 de ani, am foarte mulți prieteni. Marbella e al doilea Miami. Milionarii lumii se retrag în Marbella. Marbella, Puerto Banús, Zagaleta, Nueva Andalucía, restaurante, cluburi foarte cunoscute, fotbaliști foarte cunoscuți din Marbella. Și să știți că prețurile sunt acceptabile. Mulți spun de Marbella că este foarte scumpă. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Sunt locuri frumoase de vizitat, sunt plaje, oameni, doar atât vă pot spune. Mulțumesc foarte mult, ne-ați răspuns la toate întrebările oamenilor care le-au despre Marbella. Și de loc, cel mai frumos din Spania, și despre care sunt principalele motive pentru care iubiți Spania și e sincer chiar de admirat faptul că avem români care iubesc țările străine.